Când am zis că face ce nu mai tacă. Haide, băi! Da. Care 30 de ani! Ușor, ușor, hai! După muzică, tată! Fie, mă, fie! Adevărat! Ăla e! Asta-l văd, dar de ce noi, la pașii lui, iau. Pam, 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 pam. Ia uite și bă la urmă. E, când ea face câteva faze, nu te bloca, dă-i înainte. Aici, caci. Așa se fac, ca să... Vezi că mai știe, când e dat așa, când e de buric, face data și când e, se ridică. Ia uite mișcări acum. Bravo! În seara asta